Se zvonise prin ziare că în Irlanda e într-un sat un bărbat grozav de tare. Lordul John, prinzând de veste cine e și de unde este, pleacă în grabă ca să vadă dacă e adevărat. Ca mulți lorzi de viță veche din întunecatul nord, Lordul John e într-o ureche, fluieră pe drum și cântă, și e cel din tâi la trântă, și voinic fără pereche, și e cel mai tare lord. A găsit în urmă satul, pe țăran el l-a găsit, ocupat cu măturatul curții, și ochindu-l bine, lordul drept spre dânsul vine și descalică de grabă, fără a zice bun sosit. Și apoi gata de luptare, tu ești Willy Spacker, eu. Spui că ești grozav de tare, de ți-a mers cuvânt prin lume, eu din Londra vin anume, să ne punem la încercare. Trântă, deci cu tine vreau. Willy Spacker se crocește, simte palmele că-i ard, leneș târnul și-l proptește. Spuipă în palme și se întinde, și pe lord de brâu îl prinde, sus odată îl răsucește și la zvârlă peste gard. O să stau acum cu tine, să mă lupt, mai vrei ceva? Auzi tu cu ce gând vine. Lordul John privind cu jale și ținându-se de șale, să-mi azvârli, te rog, creștine, și cel cal să pot pleca.